Salutare lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Numele meu este David și astăzi ne jucăm 5M alături de prietenul meu. Salut! Și astăzi vrem să facem un roleplay, o chestie de aia. Unde ești, mă? La bancă. Dă TP. Stai așa. TP. Gata. Bun. Hai să începem. Intră în bancă. Intru în bancă, dar facem roleplay de Bun, calitate. haide. Hai. Stai un pic, și... De stau eu un pic, Aoleu, stai așa. Hai, acum, gata, vino. Dar nu jucăm CS sau ceva, hai să negociem. Așa. Dacă tot e... Bine. Sănătate, sănătate. Hai, vino. Păi stai bre, așa. Hai Ia-o să mai mai vorbim pe cine. Discord, hai să mai vorbim pe Discord, hai să ne Bine. punem. Momentul de față, acum, o să vină scandalul mare. Astăzi vreau doar să facem un videoclip de 5M, dar uitați-vă acolo, este pe un server, nana. Hai bă, ești gata! Scuzați-mă că dacă mai trag așa, trag din greșeală, nu pot. Mai ce la fleca. Mamă, a venit poliția. A venit jandarmeria. Da, așa, să verific. TikTok. Stai mă, nu asta. Mamă. Bună ziua. Aș dori să știu ce se întâmplă aici. E un jaf armat. E un jaf, domnule. Văd și ochii un jaf, dar de ce ați dat jaf? Pentru că avem un chef. Că aveți chef. Și poți O statici aveți? Nu, dar poți să iau pe tine o statică. Poți să-mi iei pe mine o statică? Sunt sigur în Poate nu. N-am om de teren, n-am sniper, n-am nimica. Să tragă un glonț sniperul. N-am sniper. Am zis. N-ai sniper? Nu, am zis că n-am sniper. Atunci zi cât sunteți în bancă. Am zis că nu, suntem unul în bancă. Cât sunteți în bancă? Unu! Bun, aveți... Atunci aveți 10 secunde să vă las poziții. Va începe focul. Începe eu, stai, începe eu primul. Băieți, ajutați-mă, băieți. Ce fac? Nu vreau să mor. Vreau să trag un glonț. Este? 3, 2, 3, 2. E fix lângă mine, am fie de toate că mă ține. Oh no. Yeah. Colegu. Aștept-mă. Colegu! Bă! A intrat!
zi. Ha! Nu! Nu, gata, gata. Hai, mâinile sus, lasă arma, mâinile sus. Pe burtă. Hai, afară! Afară, haide, ieși afară. Încet, cu mâinile sus. Aolo, doamne, aolo. La perete aruncă geanta. Acum, mă duc la perete. Aruncă geanta. Hai, vină după mine. Hai, du-te la mașină. Deschidem sportiera, domnul. Ajutați-mă să intru, domnul. Ia, gata, hai. Nu știu el că m-a luat căscuța. Îmi pune centura, mă, eu mi-am pus centura. Ajutor! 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 Degeaba ți că nu te ajută nimeni. Ești într-o mașină de jandarmerie, nimeni nu își riscă viața pentru tine. Decât dacă ești într-o organizație. Ce facem, domnul, la poliție? Uite, o să vezi. Nu! Nu ară! Haide după mine. Mă duceți. Să mâncăm. Domne, hai la mec. Ajutor! Poate vrei una. Nu, lasă. Alege o celulă. Hai că mi-aleg acum o celulă. Asta, e mai sigură. Oh, Nu mai sări. oh, domnule. Dacă mai faci mișcări bruște, ăsta e al tău. Ok. Hai. Dați-mi Intră. cătușele jos, domnul. Păi intră. Am intrat! Stai Așa. înăuntru. Bun, ia hai. Vezi că ți-am luat geanta. Da. O am în mâna stângă. Haide. Fața la perete. Domnul, dar n-am făcut nimic. Să mă uit ce ai în geantă, stai așa. Bine, uite-te.
Ce nu știe el că... Explici și mie de unde e pulanul, în geantă. Ce polițist ți-a dat? Ce bulan, domne? Domne, eu n-am niciun bulan. Că n-am bulan dacă e. Domnul! Un polițist de-al vostru e corupt și mi-a dat arme de la dumneavoastră. Adică mi-a dat ăsta. Mi-a dat ăla, bulanul de la tine. E corupt, domnul! Mă credeți? Dacă mai comentezi, îl vezi pe ăsta. Da. Ia întoarce-te la mine. M-a dus la și la... Ce mu? O să fii scos din închisoare. Da. Da, cătușele jos. Da, cătușele jos! A, așa, bun. Hai să așa. Unde am mai dus, mă? Bă, m-a dus la și lava. Da, domnul. M-ai dus la și lava. Ah. Ei. Mu. Nu te vezi. Stai, mă, un pic. Așa. Hai să batem! Hai să batem cu pumnii! Cu pumnii! Cu pumnii! Da, am să-mi bag tecul. Bă, mă auzi? Stai, mă. Dă-te de pe mod. Zi, mă. Zi. Să faci îmbrăcăminte pentru blues dacă ești în blues. O să fac. Că și eu am făcut și la Dicoce la poliție. Hai, editez montajurile. Da, mi-a luat și creș. E clar. Da. Gen, cam atât a fost cu acest episod. Cam atât a fost cu acest episod. Eu vă las. Pa!